Acum, număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum arată acest spațiu, Elena? Suntem într-o bulă și în față e un nor imens. Deschis. E un alb metalic. Imens este. Stă în fața noastră ca un egregor. Așa că arată ca un egregor, ca un Mhm, mhm. mare. Acest nor este legat de doamna Georgeta sau de cineva din noi? Nu, de noi nu. Mhm, De ea. mhm. Bine. Dar nu este de nu e legată direct de ea. Mhm. Dar este, cum s-ar zice, ca și cum ceva e deasupra ei și stă și o urmărește, așa zis. Elena, Da, mergem la 3. Pe linia temporală a doamnei Georgeta la o lună în trecut. 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Este acest nor. dar aici a reușit să-l mai depărteze, a fost mult mai aproape. Era A- legat de ea. Era legată de ea mai. Da, da, e Gregorul, care l-am zis. Mhm. Elena, mergem la distanța de 2 ore din momentul de aici și acum, în urmă, până a vorbi cu doamna Georgeta. 1, 2, 3. Vizualizează, este acest nor, E deasupra, nu este legat de ea, dar este ca și cum uh, o supervizează. o Nu mai este, supervizează. da, da, nu mai este legătură cu ea sau a fost în timp care o văd aproape în el, în norul ăsta. Acum este deja separată, în urmă cu 2 ore o văd pregătindu-se, vorbind cu nepoții, cu totul, dar egregorul este deasupra, este mare. Mă interesează dacă discuția mea cu ea și-a avut careva efect, adică egregorul s-a retras, Uh, nu mai pregătindu-se e, de sesiune. nu știa că face sesiune și nu mai este legat de o lună de zile, nu mai este legat, dar este deasupra. Ca și cum am zis, o urmărește ca o Mhm, supervizare. mhm, mhm. Uh, Când a vorbit cu tine, s-a ridicat mai sus și s-a compactat. Adică s-a făcut mai mic, s-a dus mai Mhm, sus. mhm. Și ca și cum era ca o
așa zis portal, dar nu-l văd portal, e ca o undă să asculte să prindă informația. E ca un fir uh, care duce de la el către, către doamna, Mhm. Bine, dar e deasupra casei și vrea să asculte, foarte bine, să prindă informația. Da. foarte bine. La 3 ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi. Unu, 2, 3. Și acum la 3, Elena, ce se întâmplă? S-a schimbat Rămâne cumva? jos, rămâne jos. E aici jos. E Gregorul. Mhm. La 3 mergem într-un spațiu prielnic pentru sesiunea de astăzi de purificare pentru doamna Georgeta. Unu, 2, 3. Da. Unde suntem acum? În, nu ne-am ridicat deasupra, în 7 suntem. Mhm, De ce în 7? Fiindcă are două legături puternice mhm. care vrea să și le rezolve. Cu două persoane care deja am Da, vorbit despre ele, da? da. Mhm, Și dacă trece dincolo de, de Matrix, pierde legătura. Nu, nu are vibrația corespunzătoare cu mhm, cele. mhm. Da, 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 da. Bine, Elena, ne activizăm la 3 protecția la maxim aici. Unu, 2, 3. Da. Scanează mai întâi frecvențele reprezentanților lumilor întunecate inferioare Uh, de... Aș vrea un pic că sunt legate puternici. Cele două Da, bine, sunt bine. dezîncarnați, sunt legate de zona ei abdominală cu totul. Mhm, O punem să își desfacă, să ia supapa, părțile care i-au rămas cu traumă, cu totul, doar să se desfacă și să o pună în față. Să îi cheamă, sunt, în, sunt, nu sunt încarnați niciunul dintre ei. mhm, Îi cheamă în afara bulei și cu o bulă, câte o bulă de protecție în afara bulei noastre, ca să pot să rezolve trauma asta. Problema de cancer și de toate astea e legată de ei ca persoane cu care a experimentat. experimentat. Dincolo de asta este altceva, dar am Mhm, făcut mhm, protecția asta ca să putem să lucrăm toate astea, să vadă și ei, mhm, mhm. să conștientizeze. Ma- Da, Elena, mai întâi vreau să vedem dacă sunt de frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare, ceva, entități. da. Scanează la 3, 1, 2, 3. Mm. Ce se întâmplă? Sunt că sunt legați de ei. De ei. Da, sunt legați cu ei. De asta am vrut să-i punem aici ca Mhm, să putem să lucrăm cu ea și să le vadă și ei, să mhm. se poată să desprindă. Ce ai depistat pe această frecvență? Păi sunt de la dimensiunea a treia până la minus 30. Minus Minus, tre- 30. minus 30 este cu frecvența tatălui. Uh, Faptul că i s-a desprins o parte din un aspect de 3% care este minus 30 din cauza, eu văd aici, infartului l-a făcut.
și e în minus 30 și e legat de... Sunt mai multe, sunt din 3 până în minus 30 sunt mantide, sunt reptilienii, că sunt pe linii diferite și sunt dracoreptilienii. Deci este linia asta din minus 30. Așa, și soțul este legat pe o karmă de linia Anunnachilor. Da, Anunnaki. Și astea sunt în legătură cu ei. Ce ține de ea ca ființă mai are, mai are aspecte cu lumile inferioare. Dar aspecte foarte mici, cum să spun, energii care, cu care a co-creat și sunt acolo. Sunt din încarnări mai vechi, Da, foarte vechi. Da, și sunt și mai jos de minus 30. 59. minus 59. Da, energiile. Deci nu, da, sunt foarte vechi, aspecte foarte vechi. Deci energii foarte vechi, care au rămas cuplate. Eu le văd cuplate acolo. Sunt ca niște butoane care se deschid, se închid, cu energii care se scurg de la ea acolo. Da, Extragem cu blândețe toată informația, cauzele acestor conexiuni cu aceste entități da, pentru conștientizarea deplină. Doamna Georgeta vizualizează, da, este, da. Vede și toate legăturile și își vede uh, corpurile astea, că astea sunt corpuri foarte vechi și sunt corpuri imense. Și a făcut parte dintr-o bucată de... Eu văd o stea. O stea. A fost o stea în Andromeda. Este o matrice foarte mare care a fost stea în Andromeda și a fost parte de, de zei foarte vechi, mai vechi decât Anunnaki, demiurgi. Da, așa, la 3, doamna Georgeta extrage toată conștientizarea din această informație, 1, 2, 3, și deconectează de această frecvență la 3, 1, 2, 3, mai este ceva de spus. da, Deci este demiurgul, se vede întuneric toată energia demiurgului. Ea mi arată, a transformat-o ca să aibă legături cu părțile, bucățile care s-au spart și nu numai ea din matrici, este arhitectul. Arhitectul le urmărește și le gestionează și vorbește de partea asta de matrice
spartă și de altele, nu numai de ea, dar în special zice că arhitectul le gestionează. De ea sunt multe, chiar dacă la ea e conștientă, au rămas energii și aspecte. De ea îmi spune că are și butoanele astea, fiind parte de stea aici, în fața stelei. Are o conștiință foarte mare și merge pe linie, e întreagă. Îmi dă informația ca și cum o are pe toată. Conștientizată. Da, Minunat. Minunat. Bine. Acum, da, scanează frecvențele celor decedați, al dezincarnaților, dacă mai sunt în câmpul energetic al doamnei Georgeta, 1, 2, 3, și din alte încarnări. da, sunt cele vechi. Da, sunt. Astea vechi nu s-au scos. Sunt conștientizate, sunt văzute, dar nu s-au rupt, adică nu a desfăcut legăturile, n-a făcut ceva în legătură să le desfacă și să-și tragă energia. Și steaua asta mi-e mereu deasupra, matricea asta întreagă acum stă permanent deasupra. E ca și cum veghează tot procesul. Acel nor ai careva legătură cu această stea? Nu, nu, nu. Norul are legătură cu cele două persoane. E ca Mhm, o ruptură de ea. mhm, mhm, Norul ăsta se interpune între stea mhm. și Și dânsa. da, și bucata ei Mhm. care experimentează în corpul ăsta. Da, De asemenea, extrage toată informația legată de aceste legături cu dezincarnații, da, cauzele, locul, da, pentru a conștientiza, așa, la da, 3 extrage toată informația pentru conștientizare, 1, 2, 3. da, Acum te conectează la această frecvență, 1, 2, 3. da. Simt în piept ce a simțit steaua asta când i s-au văzut bucățile, știi? Când se simte în piept ca o ruptură, mie îmi transmite uh, telepatic cum s-a simțit și simt pe corpul meu, știi cum să rupe ceva din piept. Mhm. Mai sunt și emoțiile acestea pe care le percepi în. Da, nu sunt atât de emoții cât e, nu atât emoțional cât e fizic durerea. Mhm, Și este bucată și e ca și cum locul ăsta din corpul ei a fost gol, unde se lipește de steaua asta și a intrat altceva. De-aia a făcut și psoriazisul, de-aia a făcut și cancerul. S-a prins altceva. Psoriazisul este cum se prinde știi, de corp. Se prinde ceva și trebuie ramificații să se hrănească din corp. Și a mhm. intrat ca prin sistemul nervos, prin S-a folosit sistemul periferiile nervos de nervos central, central, da. Nu central, cât periferic, periferic. de la gât în jos. N-a putut folosi capul, fiindcă este puternică. Dacă putea folosi, îi
vrea să-i preia informația. Nu a putut-o, fiindcă este bucată de stea și e vibrație înaltă. N-a putut să ajungă de la piept în jos. A putut să intre de la piept în sus. Nu. Bine. Acum, Da. Elena, scanează frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul doamnei Georgeta. 1, 2, 3. Este Da, careva energie da sunt. trimisă. Noi nu sunt. S-au tot curățit, dar sunt aspectele vechi, că de aia Mm, rămân. De mhm. este permanent steaua aici și arată părțile stea, uh, părțile vechi care sunt, cum să explic, în momentul că s-a spart printr-o explozie, am văzut săgeată neagră, ele au fost trase în jos și prin diferite energii, că de fapt sunt și magiile negre și incantațiile și astea sunt forme de energii trase și mi-arată aspectele vechi de acolo, de a și-a zis magie neagră. Din ce cauză steaua sa a A fost fost, lovită? da, a fost partea, a fost, mi-arată ca, Lovită magic? da, da, a fost din antiunivers venită, ca un portal negru, dar ca o energie puternică de a, de a spart-o atunci. Și e impresionant că și-a adunat foarte multe bucăți. Steaua nu mai este în universul ăsta. Toate bucățile care le-a adunat nu mai sunt în universul ăsta. Mai sunt prin univers, dar ea s-a refăcut în, în 12. Acolo vrea să refacă. Da, Doamna Georgeta vizualizează, da, vizualizează, își vede. conștientizează. Da, Mhm. Minunat. și a schimbat așa și partea energetică, parcă a prins vibrația stelei. Undeva s-a îndreptat, undeva ca și cum partea cu soțul și cu tatăl său, aici în energetic, la nivelul ăsta, îi se pare ceva străin. Diferit de Da, vibrațiile ei, da? da, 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 Foarte bine. Este important conștientizarea. da, La 3, te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvențele tuturor chipurilor, implanturilor, convertoarelor de energie, la orice nivel, inclusiv nivel da, ADN și da, celular. da, 1, mai 2, sunt. 3. Da, mai sunt. Mai sunt și în ADN-ul și se tot încearcă să se bage. Nu pot să nu întreb de Prin pastile. pastile. Nu le mai primește corpul. Ce poate să-i facă rău e supapa asta neagră de care a fost prinsă și de aia avea durerea. Fiindcă erau agresive la nivel de fizic. În momentul când cădeau ca o piatră neagră, că ele sunt în astral, sunt negre. Sunt chipuri negre de robotizare a corpului, nu ăsta, de a prinde informația în corpul energetic, de a se prinde de corpul energetic și încarnările viitoare să vină pe alte structuri, nu carbonice, ci metalice.
Mhm. Vizualizează la nivelul ochilor fizici. Sunt și aici și implanturi. Da, da, sunt. Nu sunt active. Au opacizat de aia o și deranjează foarte tare. O deranjează parcă e ceva în plus, nu mai sunt active. Nu le mai pot folosi. Pentru aia o deranjează pe ea că sunt puse peste ochi natural. Și Ea sunt, blochează acțiunea lor. da, blochează acțiunea lor, da, deja. Dar poate face o chestie în momentul când și-a scos tot ADN-ul și rămâne cu ADN-ul original și cu matricea originală, infuzează foarte multă energie, pulsează în ei energie de lumină și e ca și cum le integrează și să desface cât de cât, deci nu, să desface cât de cât opacitatea aia separată care o deranjează. Mhm. Și mai este o chestie, ce întreține, de nu corpul nu-și poate face funcțiile, sunt și pastilele astea. Că de mult, deci după operație își, și după ce sesiunea a mai făcut, își mai desfăcea mult mai mult. Dar a stopat pastilele astea. Refacerea structurilor și integrarea cât de cât a cristalinului. Mhm. Doamna Georgeta le recunoaște acum tot, Da, a extras informația pentru da, conștientizare. Minunat. da, La 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor entităților paraziții astrale fără inteligență, formă de larvă și alți părți astrali. 1, 2, 3. da, sunt. Au încercat prin asta. Prin gripa asta care a avut-o, mai zic. Așa o Mhm. numesc ei. Da, s-au încercat. Mai sunt și vechi. Și vreau să spun că mai sunt structuri, constructe și structuri foarte vechi care le are. Și are și constructul ăsta a creștinismului care nu da jos. Îl are deasupra capului. Îl vizualizează, Da, își mai de-aia îi dorește vine să-l de păstreze. de-aia îi vine permanent că ea mai are impregnat în celulă și în ADN de spune tot timpul Mhm. cuvântul Da. Fraza da, fermecată, da, indusă. Mhm. da. Și mai are din structuri ce mi-ai zis aici de fără conștiință, bacterii fără conștiință, uh, de când au fost aduși în foarte vechi mai sunt. Se văd ca un vortex. Știi cum se vede, știi cum se văd astea, galaxiile. Mhm. Aici a fost folosită și în structura asta, aici sunt foarte multe de care este legată și adunate. Este foarte departe de ea, dar are legătura ca o umbră legată de ea.
în structura asta a fost cândva pusă. De Doamna aia și, Gergeta da, de, vizualizează, da, de aia extrage și, din toate constructele informația, da, da, și vede că de are și un corpul fizic a avut predispoziția de bolile astea grele. Una dintre energie și de aici, de la nămolul ăsta ca o galaxie. mhm, Mie îmi vine că este o galaxie neagră. Acum nu mai e lumină în ea, dar mai sunt legate părți de lumină și au fost puse foarte multe lumini aici. Și e o energie grea și galaxia asta s-a format e în minus, da, în minus 50 este. Da. așa, la Și 3 extrage toată informația pentru conștientizarea cea mare, ai 1, și mâna. 2, 3, Deci în momentul când am arătat cu mâna și m-am dus în energia respectivă, te-a e o afectat cumva? nu este o energie, am simțit energia atât de grea, dură, grea, nămoloasă. Deci de aici vine informația iadului. Acolo e iadul, Da, primul iad, da? da, a fost prima galaxie în minus care a putut fi adusă și învârtită și energizată cu suflete. Primul iad din, din universul ăsta Matrix. Cine l-a creat? Demiurgul. Demiurg. De asta arhitectul nu mai are. Le urmărește, deci e ca o transformare care le urmărește prin plus. Sufletele au rămas legate de ele, că au plecat și Mhm. e cum rămâne legat de cordoane legate de ea. Da, Bine. La 3 te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. da, Cum scanează frecvența tuturor egregoarelor, conștiința colective, sistemul de control și manipulare din orice matrice, din orice dimensiune. 1, 2, 3. da. Aici are foarte multe. Aici are multe. Aici nu-mi scos nimic. Nu a A fost rămas. nimic atins, da? Da, egregoarele nu au fost atinse. Există Matricele, și ma, cel religios, da, religioase, religios, că sunt mai multe. da, matrice, da, matrici, constructe, da, Le vizualizează, da. extrage toată. Deci aici sunt în jur de 50, dar în totalitate, în toate încarnările, sunt 172 de mii, îmi zice. Văd foarte multe și ea zice că sunt 172 de mii. Da, screle. Extrage din toate, toată informația, toată cauza, Da, toată informația pentru conștientizare. 1, 2, 3. da.
Așa. Acum te deconectezi de această frecvență. 1, 2, 3. Doamna Georgeta le vede acum pe toate, Da, le ține pe toate în lumină. da. E blândă, fără teamă, fără ură, dar cu recunoaștere. Ce Ac- frumos. E supervizată de steaua asta. Da. Acum mai extrage odată toate informațiile legate de aceste interferențe, toate cauze, toate condițiile, de ce au venit, când au venit, ce le-a tras, ce le-a ținut acolo atâta timp. Da, cu asta ia și egregorul ăsta. Greu de luat, dar ia și îl trimite în lumină. Norul ăsta. Extrage, vine în fața ei, în conștiință, pentru a fi înțelese, nu pentru a o face Da. să sufere, ci pentru a le încărca, nu pentru a se încărca, ci pentru a se elibera, pentru că ceea ce este înțeles poate fi eliberat, ceea ce este văzut poate fi transformat. Pe măsură ce le înțelege, pe măsură ce informațiile sunt primite, interferențe încep să se rezolve. Așa. Și acum, în această stare, doamna Georgeta își dorește o purificare în sursa primordială, Da, face un lucru, le dă informația, le arată la tatăl și la soțul, le mhm, arată toată informația, se desprinde de ei, le arată unde se duce, uh, își preia și dă toată informația, oricum ea uh, le mai face. le va mai preda informația, Da, da, dar la nivelul ăsta vrea să plece singură, doar vrea să să, le, da, fiindcă să nu, este diferență de frecvențe, da, diferențe de frecvențe și tatăl, partea din minus, i s-a integrat și soțul s-a dus în 6 mhm. și tatăl este în 5. Da, și acum mergem în sus, sursă. Așa, acum vom urca împreună în sursa primordială, vom face o mișcare subtilă a conștiinței, voi număra până la 3, 1, simți cum centrul tău se deplasează ușor în sus, ca și cum ai privi din afară, deasupra, vezi trupul tău acolo jos, așezat, liniștit, curat, odihnit, îi mulțumești, îl binecuvântezi. 2. Continui să te ridici ușor. Acum camera se îndepărtează încet, devine mai mică în timp ce tu devii mai vast. Ești ca o stea care își reia locul pe cer. 3. Doamna Georgeta, ești în sursa primordială, ești acasă, în inima din care totul pornește și în care totul se întoarce. Aici nu există timp, aici nu există separare, aici ești tu, înainte de toate formele, aici în sursă, în acest loc sacru, rostesc acum chemare pentru tine, doamna Georgeta. Toate părțile sufletului tău, din toate lumile, din toate timpurile,
din toate formele, din toate existențele. Veniți acum aici, veniți acasă, fiecare parte cu codul ei personal unic, fiecare parte cu toată informația experiențelor ei, din toate lumele, din toate timpurile, din toate formele, cu toate conștientizările. Aduceți cu voi toată informația despre cauzele și condițiile în care s-au format interferențe cu entități, cu sisteme de control, cu limitări, cu extragere de energie. Nici o parte nu este pierdută, nici o parte nu este uitată, nici o parte nu este prea departe. Toate vin și se așează în jurul tău, înăuntrul tău. Le vezi venind acum ca puncte de lumină, ca flăcări calde, ca șoapte blânde. Se adună în jurul tău, în tine. Toate sunt aici, toate sunt prezente. Aici, în sursa primordială, sunt codurile originale. Ele sunt modelul tău perfect, amprenta divină, a ceea ce ești tu dincolo de orice experiență, neschimbate, nealterate, veșnice. Acum, fiecare personal al fiecărei părți în tine se așează lin lângă codul original, corespunzător, ușor, natural, fără efort, nu se șterge nimic. Se integrează totul ca o piatră prețioasă care după ce a fost tăiată în mii de fațete, își regăsește strălucirea unică. Fiecare experiență își găsește locul, fiecare înțelepciune este păstrată, fiecare parte este primită. Acum, sincronizăm toate aceste părți, toate codurile, toate experiențele, toate înțelepciunile. Le activăm într-o sferă nouă de experiențe, o sferă proaspătă, curată, vie, creată special pentru tine acum. Tot ce ai fost devine parte din tot ce ești. Tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreg, ești unul, ești acasă în tine însuți. Acum, din sursa primordială, privim cu iubire trupul tău fizic, această corabie sfântă care te-a purtat prin atâtea vieți, codurile personale din fiecare celulă, din fiecare organ, din fiecare țesut, se ridică lin acum, ca niște aburi fini, ca niște fumuri ușoare, vine în sursă și se așează lângă codurile originale pentru corpul tău. Acolo unde este un blocaj, acum se naște curgerea. Acolo unde este durere, acum se naște vindecare. Acolo unde este oboseală, acum se naște prospețimea. Acolo unde este boală, acum se naște sănătatea. Toate structurile corpului tău se activează acum. Toate organele își reamintesc funcția lor perfectă. Toate sistemele organismului cântă din nou în armonie. Programele destructive de îmbătrânire sunt neutralizate acum. Se dizolvă ca ceața în soare. Toate limitările de vârstă sunt ridicate acum. Cad ca niște mantii prea strâmte. Regenerarea începe acum, în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Tot corpul tău se armonizează la maximum. Ești proaspăt, ești viu, ești tânăr în lumină. În tine există două energii fundamentale. Una este feminină
și alta este energia masculină. Energia masculină este activă, caldă, dădătoare, puternică, protectoare. Cea feminină este receptivă, blândă, primitoare, profundă, intuitivă. Simte-le acum în tine. Poate una a fost prea activă în viața ta, poate cealaltă a fost neglijată. În mâna ta dreaptă simte un soare cald și auriu. Este puterea ta masculină, energia ta activă, creatoare. În mâna ta stângă simte o lumină blândă argintie. Este înțelepciunea ta feminină, energia ta receptivă, profundă. Acum adu-le împreună în centrul pieptului tău. Soarele și luna se întâlnesc. Auriu și argintiu se contopesc. Dansează împreună, se îmbrățișează, devin una. Orice dezechilibru se corectează acum, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează acum. Ești putere și blândețe în același timp. Ești acțiune și receptivitate în armonie. Ești întreg. Acum ascultă aceste cuvinte. Ele nu sunt simple sugestii, ele sunt adevărul tău. Tu ești parte componentă din sursa principală, primordială. Ești viu născut din ea. Nu ești creat de nimeni. Nu ești deținut de nimeni. Ești liber, ești suveran. De acum înainte, nu mai accepti să fii exploatat în niciun mod de nimeni, niciodată. În această clipă, ești deconectat de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiat acum. Orice program care te limita este șters acum. Te deconectezi de la toate gregoarele, de la toate conștiințele colective, de la toate matricile care nu-ți onorează libertatea, inclusiv programul karmic. Se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care ți le-ai ales singur. Iar acum le-ai învățat, ești absolvit, ești liber. De acum experimentezi în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singur realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru. Alături de tine sunt cei care doresc aceeași ascensiune spre lumină. Împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Ești magistrul magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, în această sursă primordială, voi număra până la 3 pentru conștientizarea supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat, acum și pururea, veșnic și neschimbat. Ești lumină, ești iubire, ești sursă. Acum vom face călătorie înapoi în timp, înainte de prima ta sosire în spațiul Pământului. Voi număra până la 3. 1. Încep să te deplasezi ușor pe linia ta temporală, plutind înapoi. Treci prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2.
Treci dincolo de pământ, dincolo de această planetă, în spațiul dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire. Acel sine străvechi, acea conștiință pură care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită acum la tine și comunici și el îți comunică. Faceți schimb de informații pe care le dețineți, toate experiențele din toate lumile, toate conștientizările din toate timpurile. Le primiți acum. Lăsați informațiile să curgă în tine și din tine, ca un râu de lumină, ca o ploaie blândă. Acum, la 3, sincronizați-vă în tot ce sunteți. Le activizați acum în ființa ta. Tot ce a fost devine parte din tine. Tot ce știi devine viu în tine. Sinele tău străvechi primește acum adevărul esențial transmis de tine. Doar tu însuți îți planifici ceea ce dorești să experimentezi. Nimeni altcineva, nicio entitate, niciun sistem de control, niciun egregor, nicio matrice, nicio conștiință colectivă. Doar tu, în libertatea ta supremă, în suveranitatea ta de plină, orice condiție impuse de alții, poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții, poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Acum ne întoarcem în sursă la 3, 1, 2, 3 și acum în sursă să dăm împreună un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine. Acest program spune de fiecare dată când mă trezesc din somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin din transă, din meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activizez suveranitatea și puterea. Acest program se înnoiește singur la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație, este viu în tine și crește mereu. Acum resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântăm pentru tot ce te-a învățat, o lăsăm să te odihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiențe pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum. Ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi în acord cu cine ești tu cu adevărat. Elena, cum arată acum, doamna Georgeta? Da, este integrată deci când a urcat în sus și s-a desprins de cele două suflete, s-a integrat în stea și a urcat în sursă. Acolo a lucrat și a integrat tot
sistemul care e ca un circuit care l-a făcut. Și acum este integrată ca matrice în sursă cu toată informația și cu un proiect, adică cu un canal puternic de lumină către corpul fizic, canalul original de lumină. Vizualizează acum corpul fizic. Da, Ce este, schimbări s-au uh, declanșat în el? se încarcă din asta, lumina asta care vine de la matricea originală, încarcă efectiv corpul fizic și începe să corecteze, se restructureze totul. Totul e ca și cum reface punctele goale care au rămas de structuri interpuse ce a fost artificial, ADN artificial, efectiv lumina asta încarcă. Ea are e o lumină aurie albă în interior, deci canalul. De te uiți zici că ți ard ochii. Asta e lumina ei, propice ca matrice și ca e o lumină care hrănește. Asta îmi dă informația. Asta este o lumină care hrănește, cum sunt soarele și stelele. În momentul când se aprinde și ești în lumina asta, e ca și cum te hrănești, crești și te manifesti. Și e foarte puternică ca energie. Eu sunt în față așa să mă uit și o simt. Și mă uit la corpul fizic cum se restructurează, cum se regenerează, cum se reîncarcă. S-a declanșat un proces de Da, alchimizare în el, da, da? da, da. Mai greu un pic, dar se reface. Se reface și va fi funcțională și văd că supapa asta ziceam că Mhm. este neagră, își reface din nou. Și-a Starea ei schimbat, normală. da, și-a schimbat rotația Mhm. și acum devine aurie, nu mai este neagră și încarcă stomacul și curge prin intestine lumina asta și se pune în fiecare, eu explic cum văd, se pune în fiecare structură lipsă ca să integreze celula să se refacă și cel mai mult se reface și cel mai tare se va reface corpul energetic. Se, așa îmi vine informația mea, primul cuvânt indestructibil va fi corpul ăsta energetic. Mhm. Un corp stelar, nu? Da, un corp energetic stelar, da. Da. Din care cauză au fost durerile în stomac provocate de acest vortex? Păi, din cauza că îi provocau, era legătura asta care era cu soțul și Mhm. care erau legați la structurile astea uh, din Minus și la galaxia asta din Minus a Demiurgului. Mhm. Și plus de asta întrețineau și
Mie îmi vine informația că astea ce conțineau erau din ca informate, pastilele ca și informație, nu ca ce conțineau. Informate cu informația din galaxia asta. Elena, Era cordonul mhm. și crea ca o gaură neagră și durere în stomac. Mai este necesar să primească careva pastile? Nu mai este necesar de mult. Doamna Georgeta a conștientizat pe deplin partea Da, ei. da. Și dacă le va lua, Le poate corpul, neutraliza? corpul energetic a devenit indestructibil. Asta e cuvântul care Mhm, mi spune indestructibil. Și sunt ca și cum ei, cum se zice, metaforic, apă de ploaie, mhm, că imediat le neutralizează. Deci cum a intrat, e ca un vortex de lumină din asta, ca de stea, cum sunt, știi, exploziile alea de lumină. mhm, Și cred mhm. cum le-a luat, cum le-a... S-au Scântei. ars, da, Mhm. s-a ars informația. Psoriazisul tot era legat Da, păi am de... explicat cum Mhm, a fost prins asta de întreg plexul, întreg abdomenul și mhm. îi trebuia Sistemul un nervos nervos, da, să fie și să prindă la închieturi, că, periferic. da, periferii, să prindă închieturile ca să fie agățat. E ca și o ancorare, așa, ancorare. Mhm. Varice. E, văd cum circulă energia asta neagră prin sânge și sparge. E transformată din vortexul ăsta. Sunt niște mici ace negre. Eu le văd în energetic, le explic cum le văd în ace negre care înțeapă vasele de sânge. Le lărgesc și rămân, știi cum rămân, nu așa înfipte în ea, rămân dintr-un perete în altul. Astea erau au fost implanturi. Mhm, Astea. Mici nanoboți din ăștia tip implanturi. A trebuit să rămână agățat. Erau meniți să rămână agățați în vasele de sânge. Și de aia s-au mărit așa. Da, Ope- Operația citostatică, acolo a stat o entitate înainte, cu partea soțului. I-a scos locul. cuibul. Da, a omorât zona. Era vibrație prea joasă. Și a rămas doar partea soțului. Da, Durerile de oase, nu se metabolizau din cauza aia, din cauza nanoboților ăstora, din cauza și eu le zic ace. mhm, Deci sunt ca niște ace, dar sunt la amândouă au amândouă vârfurile.
Așa, uh, e ca și cum anulau. Văd că anulează uh, și nu se poate transforma. Sunt ca și mici steluțe albe. Astea sunt mineralele, le văd, care se prind și se încarcă și se transformă și încarcă zonele. Și atunci sunt ca și niște întreruperi pe sistem. Și întreruperile astea văd că provoacă dureri. Și era și corpul energetic întrerupt. Din corpul energetic întrerupt e structura de rezistență a fizicului. Și era întrerupt un pic și cu, văd canalul cu Mamatera întrerupt. Energia vitală și cu rezistența structurii osoase. Acum este refăcut Da, canalul. Mhm. da, Bine. Elena, putem chema aici pe tatăl ei, suportă aceste frecvențe aici. în sursă. Da. Da, Bine, la da, 3 da, le invităm în fața doamnei Georgeta pe tatăl ei. 1, 2, 3. da, Doamna Georgeta formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează deci, cu esența ei, cine este ea. da, i-a dat Mhm, informația, dar în momentul când sufletele, ființele ajung aici, însă ele conștientizează și își văd matricele. mhm. Îi dă toată informația care, dar însă și el își vede matricea și are, așa vine cuvântul, supraconștientizare. Da, s-a, s-a, s-a dus în matricea lui original. El poate folosi orice algoritm pe care l-a efectuat doamna Georgeta pentru Da, el. îi mulțumește tare mult Mhm. și știa de asta că o va Ș- face. Știa de ea. Că o va Minunat. face, da. Doamna Georgeta și-a rămas bun și el poate pleca în sferele lui. 1, 2, 3. Da, Acum, la 3, invităm pe soțul ei. 1, 2, 3. A putut urca aici în sursă. da, a deschis un portal către el cu Mhm, informații de ridicare și mhm, conștientizare, de schimbare de frecvențe. mhm. Da, De asemenea, la 3 formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează toată informația despre ea, despre purificare, ce își dorește ea. 1, 2, 3. Și oferă lui, da. așa, Și îi mulțumește că a stat cu ea atâta timp. I-a spus că a stat ca să o protejeze, dar i-a arătat, deși au schimbat informațiile și e ca și o formă de a-și cere iertare că a stat atâta timp. N-a știut că îi provoacă boală. mhm. Deci nu au întreaga informație. Când am fost acolo, nu aveam întreaga informație. Credeam că îți fac bine, spunea. Elena, Da, au mai avut încarnări împreună. da, da, Câte? au avut încarnări și foarte vechi.
Și foarte Și vechi. vreau să spun că și el ca matrice e tot o matrice stelară și Stelară. a fost cu ea acolo, în galaxia asta din Minus, al Demiurgului. Știi ce au vrut să facă? Că acum îmi dau informația. Demiurg a vrut să transforme, a spart stelele să le coboare din Andromeda. La un moment dat, așa îmi vine informația, așa o Mhm. dau și așa mi-o dau ei, să spargă părțile de stele, El formase deja vortexul invers al galaxiei, uh, să le coboare și să energizeze galaxia Demiurgului de minus 50. Să le schimbe Și frecvența, da? da, da, și să formeze acolo un univers, Un un shadow, antiunivers, da? da, cu lumină să energizeze. Foarte grea energie, ca o, da, e primul iad, de aia se explică că e ca un noroi. De aia mulți au senzația, au și memoria asta a primului iad cu galaxia asta inversă, că e imensă, e mai mare decât galaxiile care le știm noi Mhm. din plus și e o energie noroioasă, nămăloasă. Zice, te duci în o senzație de măl, de noroi, de zmoală, așa zis, de zmoală. Mhm. De Mhm. acolo există informația asta. Și Bine, mulțumesc unui altuia cu toată reciproc. informația, da. Mhm. Și el se duce în partea lui. E tot o matrice așa mare, stelară. Da, poate pleca la 3. 1, 2, 3. Acum, doamna Georgeta invită mama ei în fața ei. 1, 2, 3. E format un portal. Da, dar mama e departe, e plecată. Ea e matrice, mama ei. Este încarnată. Nu, e în matrice. I-a dat informații, i-a tot dat informații și a avut altă, e în matrice. Și matricea ei cu suprasinele, așa îmi vine, este în 12. Mm. Că i-a tot dat informații. A dat informație, da? Dar n-a fost legată de ea și i-a dat informații și a avut o conștientizări. De ea nu mai simțea. Nu mai... Da, și e în suprasinele din 12, matricea din 12. Da, dar se duce informația. E, știi cum e, ca și cum o salut așa ca o Mhm. Mhm. Imaginea e alta, dar tradus e ca și cum imaginea este de lumină care pulsează, dar e ca și cum vezi și simți că îi face cu mâna și îi zâmbește. Și îi zâmbește și îi mulțumește. Și a primit sfera. Bine. Da. Și a rămas bun și poate pleca mama ei. 1, 2, 3. Acum, doamna Georgeta invită în fața ei pe fiica, soțul ei și nepoției ei. 1, 2, 3. Elena Sunt, da, are, sunt ca niște steluțe așa puse la rând. are doamna Georgeta cu fiica ei noduri karmice sau a avut. A avut, acum nu mai are. Le-a E ca o legătură.
ea s-a desprins de legătura. Fica are Fica. linie, da, linie karmică în spate. Ea nu și-a distrus-o. Doamna Georgeta, ca ființă, nu o mai are. Cu soțul fiicei are Uh, careva legătură karmică, not karmic, Au avut experiențe. Au avut au avut experiențe experiență multe. împreună. Mhm. Da, da, multe. Și cu fica. Dar fica îi văd o încărcătură karmică de pe linia familiei, care nu și-a tăiat-o. Mhm. Și de asta e ceva... Noduri karmice cu nepoței ei Au există. avut, da, au avut experiențe, da. Dar nu sunt... Nu, eu văd liniile Mhm. care merg așa către punct, cu puncte luminoase și mai închise și mai luminoase. Așa mi-arată dacă, ca experiențe. A avut experiențe, da. Elena, Dar da, când văd noduri karmice care se intersectează și care sunt legate, nu mai sunt. doamna Georgeta le-a conștientizat Da, și acum la trei poate forma pentru fiecare din ei câte o sferă energetică din vibrație surse primordiale, 1, 2, 3, le informează fiecare da, 1, 2, 3 și le oferă fiecare din ei. da. Această informație care a fost transmisă fiicii îi modifică careva starea Uh, ei. Nu e stare, e legătura care încă și-o ține ea la nivel energetic. Nu e stare. Uh, Informația toată e preluată. E preluată, dar fica Naruto, adică o ține că nu și-a făcut ciclu complet de tăiarea liniilor. O păstrează, dar numai ca ceva închis, negativ, noduri care să o deranjeze. Doar Ține informația, nu? informația și o mai ține, e vă legat emoțional, e vă legat un pic de aici. O ține emoțional. Bine. Da, La 3, doamna Georgeta și-a rămas bun. De la ei și ei pot pleca. 1, da, 2, 3. Elena, acum la 3, doamna Georgeta, în fața doamnei Georgeta apar toate arborii genealogici din toate existențele ei. 1, 2, 3. da. Sunt Sunt arbori mulți. da, arbori genealogic foarte vechi. Da. Mai sunt legături Uh, Sunt ca umbre. ca umbre sunt. Trebuie să le desfac umbrele astea toate. Sunt multe și sunt vechi. Uh, Cele de acum le-a conștientizat. Nu sunt duse definitiv, adică mai văd legături prin ele, dar nu sunt atât de puternice cum arată un arbore genealogic legat Mhm. pe, pe linie trecută și viitoare, unde au fost și unde se construiesc înainte.
Elena, la 3, doamna Gerita formează pentru fiecare arbor genealogic de o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Informează fiecare sferă cu informația despre esența ei Da. și tot ce vrea să transmită. 1, 2, 3 și la 3 le oferă fiecare o arbor genealogic, adică câte o sferă. 1, 2, 3. Se topesc Da, umbrele. da, efectiv. E ca și când a pus sferele, cum ar face, știi, o flamă de lumină și se ard și de ele se desprind foarte multe linii foarte subțiri din univers. Da, s-au dus. S-au dus, da? Minunat. Bine, acum, la 3, doamna Georgeta invită în fața ei toate ființele, toate entitățile, din toate existențe, din toate încarnările cu care a fost careva relații. 1, 2, 3. Da. Sunt Mhm. multe. E e o matrice stelară. O matrice stelară. Stelară. A avut de-a face cu multe matrice, cu multe ființe, cu multe... Urmează la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează cu toată informația despre esența ei, despre starea ei, cine este ea. Așa. Adaugă mulțumiri pentru că au fost în încarnările ei pentru a primi experiențe. Le Da, mulțumește pentru asta. Își cere scuze dacă a fost nu chiar atât de atentă cu ei și a provocat careva disconfort, așa, și la 3 îndreaptă această sferă către toți cei ce s-au prezentat. 1, 2, 3. își trage cordonul de la e arhitect. Demiurgul e mm, în urmă care s-a contopit în arhitect și îți trage cordonul și îl atenționează. De la entități nu le își trage totul, nu le Mhm, trimite nimic că o faci. Nu, nu sfințe de lumină, nu. Le transmite doar informația și separă arhitectul. mhm. Deci îl separă cu totul, efectiv în momentul când rupe cordonul e ca și cum îl trimite, îl separă și îl trimite tot mai adânc în sursa lui, ca și cum îl împinge energetic, văd. Bine, Și la ființe le-a trimis la toate și cu mulțumiri, cu cărcătură informațională care să, așa zis, să le ajute cumva informația, cu o încărcătură de lumină, aceeași culoare ca și ea. Da, le mulțumește și la 3 ei da, pot pleca cu toții. da, 1, 2, 3. da, s-au dus fiecare în lumile lor. E ca și cum s-au răsfirat. A Elena, dispărut. scanează mentalul doamnei Georgeta dacă sunt programe destructive pentru ea. 1, 2, 3. Au fost. Au fost acum. Dar au fost atât de adânc băgate sub mintea conștientă. Puncte negre. Acum nu mai sunt, da? Nu, nu Mhm. mai sunt. Bine. Pentru că
Fiind ființă stelară, ea este din fire o în mișcare, o fire pozitivă, Mhm. o fire energică, o fire care nu zace, nu se lasă uh, să, să decadă și programele astea erau așa zis, sub mintea conștientă, dar nu în subconștientul ăsta mare. Era imediat sub mintea conștientă care impulsiona, așa îmi vine că văd firele, sistemul nervos vegetativ, simpatic și parasimpatic. Mhm. Da, Așa. Elena, întreabă pe doamna Georgeta, îți dorește să experimenteze într-un portal experimental de frecvență înaltă modalitatea de refacere a corpului fizic cât se poate de repede da, și la maxim posibil. da, da, Mhm. La 3, deschide un portal experimental pentru doamna Georgeta 1, 2, 3. Îl programez cu cele menționate mai înainte, 1, 2, 3. Poate intra în acest portal, 1, 2, 3. Activizez portalul, 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, tipul în care va primi toate experiențele pentru a-și reface la maxim corpul fizic. 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din da, portal. 1, 2, 3. da, Vrea să-și activizeze și sincronizeze aceste experiențe pe linia ei da, temporară. da. Poate face la 3, 1, 2, 3. Acum întreabă pe doamna Georgeta. Își dorește un portal Nu zice, nu zice pe linia temporală, pe linia experimentală. pe linia experimentală. Da, Își dorește un portal experimental pentru a studia limba germană cât se poate de cu da, succes. da. Să-i desfacă, în primul rând, uh, curiozitatea. Curiozitatea. Da, așa îi zic, ce curiozitatea ca să și își face și experiența, dar în primul rând să-i desfacă curiozitatea ca să poată să aibă liniile astea. Mhm. Da. Elena, mai are aspecte care au fost în spațiu vorbitor de limbă germană? Nu. Nu. Um, Aici a experimentat în zona asta, dar a experimentat înainte de a se vorbi limba asta. Mhm. E o Bine, experiență mult mai veche, se recunoaște, și fiind o ființă stelară și de luminare, altă energie, și ca atare e altfel percepută în jurul de celelalte, de oameni și de celelalte ființe. Da, bine. La 3 deschid acest portal. 1, 2, 3. Poate să intre în acest portal. 1, 2, 3. Îl programez pentru a primi cele mai bune lecții de limba germană pentru a putea deveni un vorbitor de germană la perfecție. 1, 2, 3. Activizez portalul. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 5, tipul în care ea va primi toată experiența legată de acest portal. 1, 2, 3, 4.
5. Poate să iasă din Da. portal la 3, 1, 2, 3. Vrea să-și activizeze aceste experiențe pe Da. linia ei Da. temporară sau iarăși experimentală, vrea să-i spună. Da. O poate face la 3, 1, 2, 3. Elena, Da. acum mergem la 3 pe linia temporară a doamnei Georgeta, la distanța de un an de zile în viitorul ei. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi? Da, este bine, dar văd că tot în fizic e în același sistem, dar în energetic e De, foarte bine, foarte bine. Deci e ca o... nu mai afectează. Am zis, are structura energetică indestructibilă. Așa tu repetă și parcă mai aude sunetul indestructibilă. Indiferent ce va face, în ce sistem este, că este un pic forțată în fizic, să, așa zis forțată, direcționată un pic mai agresiv către sistemele astea medicale, în care dar e, se încă o dată, exprăiește cu el, nu? da, Își dar, dictează propriile sale da, și reguli. da, și în energetic este, stă foarte bine și în fizic. Uh, Asta, durerea de stomac, ușor, ușor cedează. Văd că mai face analize pentru protocolul de cancer și ei văd că nu mai are nimic, dar tot îi dau. Deci la aparatură, deci asta este protocolul pentru Ei nu nanoboți. înțeleg unde e, da? Și Mă înțeleg foarte bine. Ca medici, ca mental, nu. Dar ca structură, ca sistem, structură și entități, înțeleg foarte bine și știu ce fac. Dar nu mai afectează, fiindcă știi cum e, iar îmi revine cuvântul apă de ploaie. apă de ploaie. Da. Bine, la 3 suntem aici acum. 1, 2, 3. Elena, cât timp are nevoie doamna Georgeta pentru îmbunătățirea stării fizice a corpului? 4 luni, 3-4 luni, îmbunătățirea, ca să-i cedeze durerile. Unele probleme fizice le las așa, așa zis probleme fizice. Dar este funcțională și este foarte bine, fiindcă știi ce zice? Ea va fi înmormântată. Nu vrea să-și lase foarte mult ADN-ul. Și unele probleme fizice o să rămână cu ele, dar să rămână funcțională, dar își lasă intenționat uh, din energetic și ca ființă să se distrugă ADN-ul
de lumină din celulă să nu fie folosit. Mhm. Mhm. Este o protecție. Este o formă de protecție a ei. Aceea am experimentat prea multe și mi-arată, ai văzut și vezi. Și mi-arată multe forme, foarte multe forme foarte multe fețe de entități, de zei, de... și face de asta mă protejez.